care vom sta și la masă și vom mai ruga. Mai scoate, Doamne, oameni ca Ilie, prin Duhul să se roage cu tărie, prorocii mincinoși să tremure, să vadă, căci numai Tu aprinzi jertfa să ardă. Toți
Ascultați-o vestelă auzire, ce spune Sfânta Scriptură, și nu se pocăiește azi, nu are nicio